Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Eu sunt Vericu și astăzi vă prezint cel mai tare seed care știu eu. În primul rând avem o corabie care era să zic o corabie prăbușită. Acum să prăbușit, da, în fine. Aici avem un treasure map și câteva cărți și foi. Perfect. Acum o să mergem noi în sat și e destul de rar să găsești un fierar în sat. Dar eu am găsit ceva și mai rar și mai OP. În chest avem un felul următor. Hai să mai întâi să deschidem și după... Perfect. În chest avem 6 diamante și o armură de cal și 5 blocuri de obsidian, o armură, pâinici și mere. În fine, nu asta e tot ce contează. Bun. Avem o corabie, un sat, un fierar, diamante, ok. Aici avem un portal distrus. Care erau șansele? Deci nu pot să cred. Și nu e doar atât. Să vedeți. Bun, avem armură enchantată, mere enchantate, de fapt morcovi de gold nu enchantați. Și dacă mergem noi foarte atent în end, o să vedeți, dar înainte să vedeți, va trebui să apăsați pe butonașul de subscribe, să se aprindă clopoțelul, să dați un like, să dați un share, să vadă și prietenii voștri sau familia voastră și ne-am spawnat. Uitați un gast acolo. Perfect. Aici, dacă vedeți voi, aici e portalul, da, am dat foc acolo. Perfect. Și dacă mergeți voi fix pe aici, mai avem un pic, nu e mult de merg pe jos, e foarte puțin. Aici avem un spawner de blazuri. E destul de ok cu spawner de blazuri, până acum nu e chiar atât de rar, nu? Ok. Deci vedeți unde e, da? Fix în direcția aia în față. Așa, bun. Vedeți, da? Acolo e portalul, să vede de acolo, da? Unde arăt eu cu ăsta. Și aici avem un spawner de blazuri, cum am spus și mai devreme. Și dacă intrăm noi în fortăreață, în nether fortăreață, așa o să se numească la noi pe canal, coborâm 2 rânduri de trepte. Una. Așa, stai să mă cobor. 2. Și dacă mergem noi... uitați unul din ăsta. Și dacă mergem noi în față de tot și facem la dreapta, vom găsi aceste floricele minunate. Și cred că asta e undeva la vreo 20% din fortăreața. Adică, habar n-am, nu știu. E mult mai mare fortăreața. Cum ziceam, mergeți în față, tot înainte. Stați așa. Urcați cele 2 rânduri de trepte. Și n-are cum să fie fake, adică... Manule, eu nici nu știu să fac de-alea fake, adică, na. Seed-ul este real. Este pe versiunea Bedrock 1.19. O să scrie și în... descriere. Perfect. Și acum o să mergem la portalul nostru de toate zilele. Perfect. Și acum vom aștepta să mergem în Spawn World. Am un pic de engleză pe la colțul guriței pe aici. Bun. Și ne-am spawnat. Perfect. Hai să mergem mai în față un pic. Și puneți un bloc aici ca să nu vă curgă apă în cap. Așa, bun, și săpăm tot în jos, la un moment dat o să dăm de apă. Băi, dacă vă întrebați ce e cu vocea mea, sunt răcit și opresc mereu voice-over-ul ca să pot să tușesc efectiv, că e prea nasol și am o voce prea așa. Perfect. Și acum va trebui să dăm de portalul spre end. Perfect, am ajuns, hai să spargem asta, chiar dacă suntem pe creativ. Unde e... Stai să căutăm din alea. Hai să o luăm de aici. Ender. Păr. De fapt nu e păr, Ai offender, cred că e așa. Da, exact, ai offender. Uitați-vă că scrie. Și aici este portalul spre end, în care nu vă spawnați chiar la colț, vă spawnați aproape de mijloc, zic eu. Hai să... Nu, că cu astea nu merge să dau. Va trebui să dau cu mâna goală, pentru că, bine, în viața, adică cum ar veni, pe survival nu merge să faci așa, dar... Băi, asta e că nu mai obosesc eu, hai să sparg în sus. Chiar dacă e o regulă a Minecraft-ului care zice să nu spargi în sus, dar nu contează. Băi, băieți, aici este dragonul, sper că v-a plăcut acest episod, sper că vă ajută acest seed ca să faceți multe speedrun-uri. Nu uitați, eu am fost Vericu, dacă mai vreți episoade de genul acesta, nu uitați să scrieți în comentarii. Pa, pa!